numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Tatăl nostru care ești în ceruri, sfințească-se numele Tău, vie împărăția Ta, facă-se voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ, plinirea noastră cea de toate zilele, dă-ne nouă astăzi și ne iartă nouă greșelile noastre, precum și noi iertăm greșitor noștri, și nu ne duce pe noi în ispită, ci ne izbăvește de cer. Dumnezeu, Părți o par și Părți o iubire, Doamne, totdeauna acum și pururea și pe și veșilor. Amin. Aveți cuvânt.